Ana Maria Andrei, ai cuvântul pentru a ne vorbi despre un alt partener al Reliable Solution Distributor, Elo, care ne ajută să ne ușurăm munca de la distanță și nu doar, să gestionăm datele pe care le dispunem la companiile noastre. Ana Maria, ai cuvântul. Bună, Elena! Bună tuturor! Mulțumesc pentru introducere. Nu s-a auzit tot. Aș vrea să vă felicit, de fapt întreaga echipă pentru inițiativa organizării acestui eveniment. Știu ce eforturi sunt în spate, chiar și în cazul organizării unui eveniment online, cu toate neplăcerile tehnice care pot să apară. Pentru că timpul este limitat, voi intra direct în prezentare. Să-mi spuneți dacă se vede. Deocamdată te vede, te auzim bine. Ne face share screen, ne împărtășește ecranul, da, ca să vedem și prezentarea. În regulă. Încerc să închid camera ca să se vadă prezentarea pe întreg ecranul. Ok. Este ok. Ne dai și prezentarea. Perfect. Este în regulă acum. Este în regulă. Da, mulțumesc. Poți începe prezentarea. Perfect. Pentru cei care intră în contact pentru prima dată cu Elo Digital Office aici, în acest cadru, m-am gândit să încep cu o scurtă prezentare a companiei. Așadar, Elo Digital Office este furnizor al sistemelor de Enterprise Content Management cu experiență de peste 20 de ani pe piața digitalizării și mai mult de 1 milion de utilizatori la nivel global. Compania își are sediu central în Stuttgart, Germania, și activează prin intermediul celor 23 de entități subsidiare și a celor peste 1000 de parteneri în întreaga lume. Obiectivul principal vizat de soluțiile Elo Digital Office este tocmai digitalizarea activității, focusul fiind pe eficientizarea și automatizarea proceselor și a fluxurilor de lucru. Soluțiile pe care le oferim sunt proiectate să sprijine procesele de afaceri indiferent de domeniul de activitate sau de sectorul din care acestea fac parte, întrucât ne adresăm și clienții noștri provin atât din sectorul public cât și din cel privat. Elo funcționează, de fapt, ca o platformă informațională centrală și stochează, administrează și oferă acces securizat la toate datele și documentele importante ale companiei, indiferent de canalul prin care au ajuns în interiorul acesteia sau de format. Însă, Elo înseamnă mult mai mult decât arhivare electronică. Integrându-se extrem de ușor cu mediul IT existent, indiferent dacă vorbim de sisteme ERP, SAP sau CRM, Elo permite automatizarea tuturor acestor procese de lucru, asigurând un flux informațional eficient, fără a fi nevoie să alternați programele sau sistemele în care lucrați. Ce puteți face mai concret cu ajutorul Elo? Puteți porni un flux automat de aprobare pentru facturile de intrare, spre exemplu. Puteți aloca sarcini, puteți delega atribuții, puteți seta notificări și alerte automate pentru a nu omite date de expirare sau de reînnoire a unor contracte. Puteți stabili de la bun început perioadele de păstrare a documentelor pentru a respecta cerințele regulamentului european. Puteți genera și dumneavoastră documente cu ajutorul șabloanelor personalizate și a metadatelor existente în sistem, totul plecând de la regulile stabilite la nivel de companie și definite în cadrul soluției. O altă capabilitate relevantă pentru perioada pe care o traversăm este lucrul colaborativ. Elo vă pune la dispoziție un set de instrumente inteligente pentru a lucra în echipă, indiferent de locație sau dispozitiv. Sunt instrumente extrem de utile atât pentru cei care lucrează de acasă, cât și pentru cei care își desfășoară activitatea pe teren. Nu voi insista mai mult pentru că îmi doresc să revin la această soluție puțin mai târziu. Am mai menționat aici, pentru că mi s-a părut extrem de importantă, capacitatea sistemului de a furniza în real time, prin câteva clicuri, analize și rapoarte extrem de detaliate, atât de necesare pentru luarea unor decizii fundamentate, dar și pentru identificarea ariilor nevralgice
sau pur și simplu pentru a avea în permanență o imagine de ansamblu a tuturor componentelor unei afaceri sau activități, indiferent dacă vorbim despre contractele în derulare sau gradul de încărcare la nivelul unui anumit departament. Fără a intra în prea multe detalii tehnice, aș vrea să vă prezint suita ELO ECM20, mai exact ansamblul soluțiilor și instrumentelor care vă sprijină în demersurile dumneavoastră pentru digitalizarea afacerii. ELO dispune de o gamă extrem de largă de module, interfețe și aplicații mobile, pe care timpul evident nu ne permite să le detaliem. Merită menționat însă doar câteva dintre posibilitățile pe care toate aceste componente vi le pun la dispoziție, și anume scanarea și îndosarierea documentelor, oricând, oriunde, transferul documentelor de pe telefonul noastră inteligent în arhiva ELO, posibilitatea de a captura, analiza și procesa documentele din surse diferite pentru a extrage, compara și mai apoi reconcilia toate aceste informații cu datele din sistemul ERP prin intermediul inteligenței artificiale. Merită de asemenea menționată sincronizarea automată a datelor din mai multe locații. Mă refer aici, spre exemplu, la filialele unei companii. Importul rapid al volumelor mari de date, generarea facilă de noi documente cu ajutorul șabloanelor personalizabile, configurarea unor fluxuri de lucru care se pliază pe modelul dumneavoastră de business și, evident, lista poate continua. Toate aceste componente, împreună cu cele două tehnologii de server, ELO Professional, soluția standard pentru afaceri, și ELO Enterprise, pentru scalabilitate nelimitată, aplicațiile mobile și capacitățile multiclient generează opțiuni infinite, care se traduc în soluții de afaceri ce acoperă nevoi de la cele mai frecvent întâlnite, precum gestionarea contractelor sau a facturilor, până la cele mai specifice, precum managementul incidentelor sau managementul mijloacelor fixe. Pentru a vedea cât mai concret cum sprijină soluțiile ELO diferitele procese din cadrul companiei, vă voi prezenta în continuare o parte dintre acestea. Și încep cu ELO HR Recruiting. Luând în calcul volumul extrem de mare de resurse consumate în cadrul proceselor standard de recrutare, ELO HR Recruiting își propune să simplifice acest proces de la postarea unui loc de muncă până la angajare, făcându-l în acest mod mai eficient, dar și mai economic. Prin intermediul acestei soluții puteți crea o solicitare de personal, spre exemplu, o trimiteți spre aprobare printr-un singur click, postați pozițiile disponibile pe canalele agreate, website-ul propriu, intranet sau platforme externe pentru locuri de muncă și folosiți și generați fișele de post aferente, implicând supervizorii în proces. Puteți de asemenea să realizați extrem de ușor clasamente ale angajaților, realizați pepiniere de talente pentru viitoarele poziții disponibile, vacante, folosiți șabloanele personalizabile pentru a comunica cu candidații, nemai fiind nevoiți în acest mod să transmiteți mesaje individuale fiecărui candidat în parte. Transferați ușor datele candidaților selectați în dosarele digitale ale angajaților și securizați accesul la datele cu caracter personal cu ajutorul drepturilor de acces diferențiate la nivel de utilizator. Sistemul are chiar capacitatea de a identifica duplicatele folosind ID-uri pseudonimizate în cazul în care un candidat, spre exemplu, aplică prin mai multe canale, scutindu-vă astfel de o muncă inutilă. Soluția vă pune la dispoziție și un tablou de bord, cu ajutorul căruia veți ști în permanență în ce stadiu se află procesul de recrutare, care sunt candidații rămași în cursă și puteți, evident, accesa profilul fiecărui candidat în parte. Soluția de afaceri ELO Contract vă permite să gestionați și să monitorizați orice tip de contract pe durata întregului ciclu de viață al acestuia. Vă pune la dispoziție o locație centrală în care să administrați toate datele și documentele contractuale. Mai mult, puteți genera chiar dumneavoastră documente contractuale precompletate extrem de rapid cu ajutorul șabloanelor personalizate și a metadatelor disponibile în sistem. Pentru a lucra mai eficient, puteți folosi chiar procesele de aprobare automatizate, configurați datele de expirare, setați alarme și notificări pentru a nu omite, spre exemplu, reînnoirea unui contract, configurați planurile de plată,
acestea fiind conforme cursului valutar. Și în cazul Elo Contract dispuneți de un tablou de bord și un calendar integrat, cu ajutorul cărora mențineți o imagine de ansamblu asupra contractelor active, în timp ce rapoarte detaliate vă permit să identificați oportunități de creștere, precum și arii care necesită o atenție sporită din partea dumneavoastră. Datele contractuale sunt permanent protejate, fiind accesibile doar persoanelor autorizate. În contextul actual în care sesiunile de instruire s-au mutat în spațiul online, indiferent dacă vorbim despre traininguri, programe de perfecționare sau activități școlare, Elo Learning vă oferă o soluție integrativă. Vorbim despre un sistem de gestionare a învățării, un instrument de management al cursurilor și un portal intuitiv de învățare. Cu ajutorul acestora eliminați practic activitățile repetitive, folosind, spre exemplu, modele disponibile pentru confirmarea participării și certificate, vă simplificați activitatea cu ajutorul unui sistem de management al diplomelor și folosiți elemente de învățare socială atât de familiare participanților, nu? Pentru motivarea acestora. Într-un cuvânt, vă bucurați de mobilitate pentru că nu mai depindeți de sala de curs și accesați informațiile de pe dispozitivul preferat, indiferent unde vă aflați. Elo Invoice contribuie semnificativ la reducerea timpului, a costurilor și a riscurilor asociate procesului de gestionare a facturilor. Facturile și chitanțele sunt înregistrate, clasificate și procesate automat, apoi transmise către departamentul și persoana abilitată prin intermediul unui flux de lucru. Soluția Elo se integrează cu sistemele ERP pe care le utilizați deja, vă permite să monitorizați îndeaproape termenele de plată și vă pune la dispoziție șabloane pentru facturare pe care le puteți personaliza în funcție de propriile nevoi. Soluția de afaceri Elo Visitor acoperă întreg procesul din momentul planificării unei vizite până în momentul în care vizitatorul părăsește sediul companiei și s-a dovedit extrem de utilă pentru companiile care se confruntă cu fluxuri mari de vizitatori. Soluția vă permite să controlați cu ușurință accesul persoanelor străine, să capturați și să înregistrați rapid datele vizitatorilor, ușurând întreg procesul de la planificare și până la primirea efectivă a vizitelor. Cu ajutorul ecranelor de bun venit, oferiți o întâmpinare personalizată și o experiență pozitivă vizitatorilor, consolidând în același timp imaginea companiei. Mai mult, cu ajutorul Elo Visitor, emiteți ecusoane nominale, cum este cel din imagine, indiferent dacă vorbim despre un singur vizitator sau un întreg grup, și generați rapid liste actualizate a vizitatorilor care se află în incintă, atât de necesare în cazul unor situații de urgență. Și în cazul acestei soluții dispuneți de un tablou de bord practic și de un calendar integrat pentru a avea permanent o imagine de ansamblu asupra fluxului de vizitatori și a vizitelor planificate pentru următoarea perioadă de timp, să spunem. Elo Knowledge facilitează transferul eficient de cunoștințe și conectează informațiile la nivelul întregii organizații. Funcționează ca un portal central de cunoștințe, unde fiecare angajat poate contribui cu expertiza și experiența sa în beneficiul colegilor și vă permite să accesați cunoștințele și ideile existente, să găsiți mai rapid soluții și să creșteți productivitatea întregii echipe. Ce face Elo Knowledge este să combine forumurile de discuții, sistemele de întrebări și răspunsuri și un sistem de gestionare a ideilor într-o singură interfață. În cadrul acestei interfețe puteți adresa întrebări, puteți propune soluții și idei, adăugați comentarii, evaluați răspunsurile și răsplătiți utilizatorii pentru implicare. Elo HR dosar personal vă ajută să capturați și să administrați toate datele angajaților dumneavoastră, mă refer aici la corespondență, contracte de muncă, diplome și certificări, indiferent de formatul acestora. Prin intermediul soluției puteți demara procese automatizate de HR, economisiți timp cu ajutorul template-urilor pentru documente, spre exemplu acte adiționale la contractul de muncă, preavize, notificări.
Monitorizați toate datele importante cu ajutorul alertelor și notificărilor, spre exemplu, data la care expiră perioada de probă a unui angajat. Accesați organigrame și respectați termenele de păstrare a documentelor. Conform normelor în vigoare, aceste dosare de personal ar trebui păstrate 75 de ani. Vă imaginați ce ar însemna să fiți nevoiți să monitorizați și să interveniți manual pentru ștergerea fiecărui document în parte? Ar fi puțin cam dificil. Ok, în contextul actualei pandemii, în care distanțarea socială și lucrul de acasă sunt încurajate și necesare până la urmă, Elo Collaboration vă oferă un set de instrumente inteligente și o alternativă foarte bună la soluțiile existente pe piață. MyElo funcționează ca un hub de informații în care utilizatorii regăsesc date, documente și sarcini care le-au fost alocate. Fluxul Elo este un instrument pe bază de chat cu funcționalități de tip social media și mă refer aici la comentarii, mențiuni, urmărirea și distribuirea postărilor de interes. În timp ce Elo Team Room este un spațiu virtual care facilitează colaborarea în cadrul proiectelor, existând posibilitatea chiar de a oferi acces la spațiul de colaborare Elo și unor părți interesate externe. Această soluție vă permite să colaborați în cadrul fișierelor și să monitorizați modificările din cadrul documentelor, oferindu-vă vizibilitate completă asupra persoanei care lucrează pe un document într-un anumit moment. Pentru a oferi o experiență îmbunătățită utilizatorului, suita Elo ECM20 aduce în acest an o interfață modernă, o serie de clienți noi, capacități de criptare, monitorizare și replicare optimizate, precum și o performanță crescută care se reflectă în timpul de răspuns al aplicației. Acestea fiind spuse, nu îmi rămâne decât să vă mulțumesc pentru atenție și să vă invit în zona Expo, unde vă așteptăm cu demo-uri pentru a vedea cât de ușor se lucrează cu această soluție, cu informații utile și cu răspunsuri la întrebările dumneavoastră. Chiar vă încurajăm să ne spuneți care sunt provocările cu care vă confruntați în această perioadă și sunt sigură că împreună vom găsi cea mai potrivită soluție pentru nevoile dumneavoastră specifice de business. Așadar, vă așteptăm în Elo Booth. Mulțumesc și o zi bună tuturor! Mulțumesc, Ana Maria! Mulțumesc pentru această prezentare interesantă și utilă. Rămâneți cu noi, aveți posibilitatea să comunicați în continuare cu Ana Maria și cred cu Dan Rizea, așa este, este și el conectat, este și el în calitate de moderator la eveniment și aveți posibilitatea să o faceți în chat-ul din zona Expo.